weekend de daily vlog. Aici cu tati, aici cu Andreea, aici cu Mihai și aici cu mama. Restaurantul ăsta este din Franța, este un restaurant cu sushi și o să vă arăt grătare aici, uitați-l. Da, și revenim. Toți fanii de la Shelly să se uite la el în continuu. Și puteți să vă descarcați Snapchat și îmi face un cont de Snapchat și o să facem. Și revenim. Oameni buni, mi-am luat ceva de mănânc. Adicare, să pui. A fac o poză să-ți mai... Dați-mă dacă Asta e bună, David. Da, o să facă tati, o să vorbească acum. Tati? Aștept să dea grătar. Dai, pardon. Vrei ceva? Cum dau? Vă pup, dragi prieteni, ai lui Florin, Pinu Junior. O să mai intrăm imediat și o să dăm drumul la grătar cu live-ul mult așteptat. Da. Revenim după ce mănâncă. Camera. Pe 5 euro mâncăm și cafea. Nu cred că mai mănânc, pentru că deja îmi doare burta și o să bea un pic de apă. Și Mai bine luați niște cola, domnul Florin. Lămâie. Ce bine filmează și ăsta lui măta. Toate Samsung-uri filmează asta. și tati de-i lui Andreea. Să vorbească ea. Și tu două vorbe? O susținem pe Florin aici să crească urmăritorii. Urmăriți-l, dați follow. Dați like, uitați cele 3 de dați like, abonați-vă, dați subscribe, dați share. Hai, ne vedem mai târziu, zi. Ne vedem mai târziu. Oameni buni, și am revenit. Da, acum o să dau tot videoul la capăt. De data asta. Oameni buni, o să facem acum o mâncare extraordinară de grătar. Dați like dacă vă place mâncarea asta și dați like dacă vă place gheceata. Dați subscribe dacă vă place bomboanele și dați share dacă vă place cola. Da, mai bun, nu știu până la cât o să mai țin video-ul ăsta, dar iar a trebuit să te-l dau pe Mihai, să zică și el două vorbe acum. Ciocolată, vrei? Nu. Uitați-l pe Mihai aici. Uitați-l pe Mihai aici. Hă? Se pare că nu vrea să vorbească Mihai. Asta Gata? e pește, asta e două cătări de ăla, pastele mai avem. Asta e de pui, dar n-au de-astea. Știți melodia aia? Mă duc la seara asta mai lăsă și liniștit. Deci bine, așa este și aici. Taciți? Oameni buni. O să-mi dau iară pe tati, pe Andreea și pe mine. O să luăm interviul la fiecare în parte. Ce vrei? Sau să luăm decât la tati interviul. Tati, e interviul. Vă pupăm, dragi prietenii noștri importanți. Dați like, subscribe și share. Abonați-vă la canalul de YouTube Pinu de la Pitești. Pinu Junior.
Nu uitați că am și un cont de TikTok, oameni buni. Mă cheamă Tati, de la Pitești, oameni buni. Și vreau să pe contul meu. Și da, mai bun nu mai au interviu la nimeni. Și mă vorbesc cu voi. Efectiv. Dați like dacă vă place numele Rahim. Dați subscribe dacă vă place numele Mirela Marcu. Uite ce tara. Ia vezi dacă mai băgat condiție. Și da. O facem un challenge aici. Nu arunca. Că bine nu vede nimeni. Mai ia ce vrei. Mamă, se face un challenge. O să zicem niște glume și o să trebuiască să mâncăm de fiecare dată când facem un challenge. Dau așa. Adică de fiecare dată. Eu aici și ne-am fost Andreea, când ai în oraș, la restaurant. De ce? Ai făcut live? Eu nu știu aia ce gust are, dacă e bună. Venitoare. Nu e bună. Stați el live. Acum intră pe live de Facebook. Intrați pe Facebook la filmul de la Pitești. Și Nu, aia, venită. dați like. Cum se mănâncă? Nu mai vreau nimic. Am mâncat într-o săptămână. Mâine nu mai mâncăm bibi. Da, nu mai mâncăm. Da, nu mai mâncăm. Mâine la școală. Dacă o putea, o fi burta umflată, nu se mai ducă. Unde era? La bibi. Și aici, Gurmandior sau Orgriz. Mai bine scrie Gurmandior. Deci nu e de glumă, uite, mă umflă. E de chineză la noi. Cred că fac puroi. Oameni, zici o glumă. Comentarii. Am dat. Și mai rău mi-a făcut, uite. Ce cu dinerul, scrau, pe diner, Dacă vreți să-i fac Bine, da? TikTok mamei mele și tatăl mei, dați, scrieți în comentarii TikTok. Nu, a TikTok. zis că se culcă la concert până mâine de dimineață, că pleacă Lenuța. Joi. Bună, Andreea! Am uitat de a intra live. Hai noroc, tati! Hai noroc! Vlog în vlog! Hai noroc! Uite că am etichetat. Hai noroc, Andreea! Merge pe rai. Da! Uite, încurge nasul, vedeți? Te arăceala. Mărioara, uite, ne dă inimioare. De unde încep să mă pregătesc de strănut? Nu te arăceala, bine. Ia, Nu mă ia, dar pot să mă uit? Da, da. Ia, pot să mă uit cine deci mă am ceva la urmărește? mâncare. Da, Pot să văd? da, da. Pot să văd? Dați like la canalul meu de YouTube, Zi, mă, zi. că chiar acum fac un vlog. Zi, vă pupăm. Vă pupăm! Facem vlog din vlog! Hai noroc, bine. E pătrat. Hai. Mihai. Era ăla. Buretile ăla. Te văd din ăsta la... Cum îl chema pe buretile la gaze? Mai am niște codete de asta. Mihai, și ce mai vreți voi de aici? Ce ai zis să pun? Să punem alea, să o face. Nu, acum las cu ea eu să o fac. Vă pupăm, Meri Mărioara, mulțumim. Vă pupăm pe toți frații noștri. Mâncă, mă, dar e bună. Nu cred că nu mai iau. E mâncare multă rău aici. Gata. E mâncare multă. Ia. Casa bună. Ia. Nu mai vreau. Nu mai vreau. Ia mă și mănâncă ca Nu mai lumea. vreau. Că
E o grămadă de mâncare. Copiii se mănâncă. Nu mai vreau. Pe bine că nu vreau. Dai, ca lumea. Ia-l. Puțin, draga mea. Casa bună Ține cu bine, mâncare. să nu-ți parți telefonul. Ține bine. Casa bună cu mâncare. Păi da, deci că un vlog oameni buni. Te-ai întors? Nu cred că e nu. Mă cheamă chiar Mirela Marcu, e numele mai mele, dar așa mă cheamă pe mine proiectul. O să-l putem avea mâine de dimineață, pentru că astăzi nu pot, sau o să-l putem astăzi la noapte. Și luați-l pe tati înapoi. Bună e, dar Trebuie treceat în poți să vezi. Ce? Mai bun. Facem și noi acum live, nu uitați. Nu uitați, o să vi mai arăt un pic pe Rai. Hai să vi mai arăt pe Rai. Vă pupăm. Vă pupăm. Bine, uitați-l, oameni buni. Pe Te-ai culcat gogoșica înapoi la noastră. Degeaba ne spune dacă nu știi să te îmbraci. Mersi mult, borbosul, te pup. Facem după aia. Cine? Cine? A? Prieten, dar nu știu, tată. Pe ce a zis? Am zis să avem poftă. Uite, te pupăm Dorele de la Comicoș. Te pupăm. Te pupăm. Geaba, Cătălin ce face? Cu Alice. S-a intrat și Cuscu, te pupăm micu Dumitru. Deci pe mine aici, bucătarul, șeful. Hai, mă, am pus un pic de lumină pentru că e prea negru și am pus un pic de lumină. Acum se vede mai clar. Ca cum ar fi ziua, dar de fapt e noaptea. O să pun mai negru. Păi mai deja de servire la... E noaptea de tot efectiv. Voi vedeți? Cred că o să mai stau un pic și o să închei aici vlogul ăsta. Să văd cum e, dacă n-a ieșit bine, mă duc. Și oameni buni, da. Dau lumină. Am terminat și o să vă arăt pe vlog. Adică pe... Aici, arată tati, arată că e un nimic. Na, mă. E bine așa? Vedeți, oameni buni? Eu nu minceam. Da, da. Că era live. Vezi? Oameni buni de pe live, bunul tati. Pune să aboneze la canalul tău. Dați like și abonați-vă la canalul meu Mirela Marcu. Ce le mai zic? Ce vrei tu? Ce vrei tu? Ce vrei tu, Mirela? Hai să mai bate eu o foaie de asta și cu cetățeni. Adu o foaie, Mirela. Oameni Tu buni, ești șef aici. Șefa de vreau la să vă Paris. spun că pe 1 octombrie o să ne facem o echipă întreagă, sau nu știu, când o să vrem și noi, o să ne facem o echipă întreagă. O să cheme Frații noștri echipa și noastre. 6 sau habar n-am. 6 persoane, echipa 6 persoane, nu știu, habar n-am cum să se numească. Și pe pandemie și pe nepandemie, tot aici ne găsești. Mai bun, nu uitați că e pandemia și trebuie să purtăm mască, oameni buni. Deci, E la... cumpărați-vă masca SOS în cantități industriale. Despre marca SOS, Da, la toată Shop-ul, masa. Fargang, Slash, Shelly. Te pup Gigi, el din Boltărețu. Nimic. Te pup, să fii sănătos.
oameni buni. O să închei aici vlogul ăsta. Și da, papa oameni, toți urmăritorii, papa, și ne vedem mâine. Sau nu știu când ne mai vedem, papa!